Săptămâna aceasta este săptămâna priorităților. Și astăzi ne vom concentra pe modul în care stabilirea și respectarea priorităților ne pot ajuta să ne atingem potențialul și să împlinim visurile pe care ni le-am propus. Citatul zilei pentru astăzi este: oamenii care își ating potențialul și își împlinesc visurile, își stabilesc și respecte prioritățile în fiecare zi. Cum îți stabilești prioritățile tu în fiecare zi? Ce metode sau instrumente folosești pentru a te asigura că le respecti și rămâi concentrat pe ceea ce contează cel mai mult? Să reflectăm asupra lucrurilor care contează cu adevărat în viața noastră și să începem să facem alegeri conștiente în fiecare zi.